an bun cu sănătate și cu împliniri și cu bucurie. A spune că sunt onorat e așa un eufemism pentru bucuria de a ne afla împreună. Vă mulțumesc respectuos pentru timpul pe care îl acordați întâlnirii noastre și sunt foarte onorat. Îngăduiți-mi întâi, așa cum e firesc, să dau cezarului ce aparține. Și sunt două entități, un prieten bun și o instituție, cărora doresc să le adresez așa mulțumiri respectoase pentru faptul de a ne fi adus împreună. Am constatat de mai multă vreme că, în bună măsură, dimensiunea unor întâlniri de genul ăsta, adevărate, autentice, este înainte de orice personal. Atunci când ne respectăm, atunci când avem încredere unii în ceilalți, atunci când suntem oameni cu integritate. De pildă, Dumii aude mesajul meu, eu aud mesajul lui Dumii, voi auziți mesajul lui Dumii, Inspectoratul Școlar Județean aude mesajul lui Dumii, așa încât, fără niciun fel de ezitare din partea mea, îngăduiți-mi să mulțumesc în modul cel mai respectuos cu putință, atât bunului meu prieten, domnul profesor Dumitrel Toma, cât și Inspectoratului Școlar Județean Călăraș și doamna Inspector Școlar General pentru faptul de a fi la originea acestui eveniment, să zic, care fundamental are dimensiunea unei conversații profesioniste, profesionale, despre educație. A fost suficient în 2012. Am trecut în 2013, l-am tăiat pe 2012, l-am făcut pe 2013, dar am rămas în continuare. N-a fost suficient nici anul trecut. Am făcut-o pe 2014. 2014. Asta pot să fac. Deci pot să spun așa. Eu, cu mintea mea, cu școala pe care o am, cu experiența pe care o am, spun așa. Nu sunt de acord cu starea de lucruri curentă. Protestez civic. Uite, protestez civic. Eu acum. Și spun așa, elementul cel mai important, inima de transformare a procesului, este o nouă ordine curriculară. Un nou model de arhitectură curriculară. Nu cel existent la ora actuală. 2014. De asemenea, am apreciat că este important de a deschide conversația publică. Și ăsta a fost, de fapt, motivul pentru care, fără niciun fel de rezervă, am apreciat cu tot respectul și cu toată onoarea parteneriatul cu Inspectoratul Școlar Județean Călăraș. Ăsta este un lucru excepțional, fără niciun fel de problemă. Și am invitația și rugămintea respectoasă să dați mesajele ca atare. Sunt foarte conștient de faptul că facem acum un lucru cu totul și cu totul deosebit. Și it takes courage, it takes vision, it takes guts, da? Ca să putem să ne întâlnim sub aceste auspicii deosebit de onorante. Într-o conversație care nu e foarte confortabilă. Dar iată că putem să o purtăm. Respect. Din punctul meu de vedere, inima procesului de schimbare a paradigmei pornește de la ceea ce înseamnă definirea unui set de valori pe care școala ca sistem să le producă. Iubiților, vă întreb, dați-mi un exemplu, dar pe bune așa, de la cinstit, de o valoare pe care școala ca sistem simțiți că vă cultivă. Așa. Alta. Asta e o întrebare tare, nu? Bine, vă mulțumesc pentru răspuns. Iar ca operaționalizare, bun, valori, curaj, integritate, patriotism, alea. Nu glumesc, îmi pasă de mor, nu așa? Deci asta e rău de tot, da? Cum adică facem o școală fără valori? Păi zice Sfântul Apostol Pavel, da? Credință, speranță și aia pe care acum e la voi. Iubire. Bine, frumos, adevăr. Binele, frumosul și adevărul. Lumea funcționează înainte de... Lumea sănătoasă funcționează înainte de orice, pornind de la valori. Dacă valori nu sunt, dacă iubire nu e nimic noi. Dacă valori nu sunt, nimic noi. Pornul, mate, alea, engleză, fizică, le facem. Și eu am terminat șef de promoție, n-am o problemă cu treaba asta. Iar problema mea nu este cu faptul că sistemul educațional anterior era un sistem prost. Problema mea este în felul următor. În anii 70-60, societatea era așa și școala era așa. Pentru că școala fusese proiectată pentru a satisface cerințele acelui sistem. Acum,
România este așa și școala e așa. Pupați-le. Bun. Despre ce vorbim? Clasa nouă. Vă spun eu că vii în patria limbii române și vii în sistemul de educație public național, faci 5 pe care ți le spun eu și pe alte 3 ți le alegi tu din ce îți poate școala oferi. Între a 10-a și a 11-a facem 4 și 4. Între a 12-a îți dau eu 3 și îți alegi tu 5. Din ce? Păi la decizia cu câteva constrângeri. De pildă, dacă unul vrea să facă astrologie, n-aș da o astrologie pe un singur copil. Spun bine, fă o grupă de 10-12 ca să nu consumăm resursele. Deci facem o grupă rezonabilă, ca să zic așa. Adică nu mi-e greu să construiesc un argument de pildă că limba și literatura română au a fi făcute straight din cap până în coadă. Adică e una dintre alea de bază pentru ceea ce înseamnă școala ca atare. Nu mi-e greu să construiesc argumentul de pildă că educația fizică ar trebui să fie așa ceva cât mai mult cu putință. Pentru că mintea sănătoasă este în corp sănătos. Toți sau mulți fumăm, dar uneori avem nevoie să jucăm și volei, să învățăm și educație fizică, cum s-ar spune. După care pot să construiesc un argument de pildă pentru științe, că dacă fac o fizică deșteaptă, transdisciplinară, sau o biologie deșteaptă, transdisciplinară, sau o chimie deșteaptă, transdisciplinară, și o geografie după timp, așa, nu e nevoie să le fac pe toate patru. Și nu e nevoie să le fac pe toate 3. Și atunci, dintr-o dată, ceea ce înseamnă pregătirea sau competențele legate de știință, de fenomenologie, de experimente, de și așa mai departe, pot să le însușesc bine mersi, făcând una din 3. După cum pot să construiesc un argument, și nu vorbesc de copilul propriu, ca să zic așa, într-un fel, că raționamentul și educația, raționamentul cantitativ, numeric, matematic, sunt esențiale, sunt fundamentale. Așa trăim, așa funcționăm. Și ăsta îl primesc făcând un anume tip de matematică, nu matematică de excepție sau de olimpiadă, dar un tip de matematică standard, din care să învăț de pildă cum e cu procente, cum e cu fracții, cum e cu tot felul de alte lucruri de care am nevoie în viața de zi cu zi. Ai altă poveste. Ai cu totul altă poveste. Da? Și logică matematică. Pentru că, de pildă, acum dau din casă, ca să zic așa, non, cu copii de clasa 10-11. Și că, dom'le, hai să rezolvăm probleme. Copiii zice, doamna profesoară, dar noi nu știm ce înseamnă să rezolvăm probleme. Nu râdeți, că e foarte serioasă povestea. După cum ați văzut, 40 ori 90 fac 36. Nu știm ce înseamnă să rezolvăm o problemă. Adică, bun, am niște cuvinte, am niște numere, ce dracu fac cu ele? Cum le agreg? Ca să ajung la o concluzie logică. Da? Și am constatat că, de fapt, și cu asta încheie răspunsul mai lung, așa, ca să rămânem în intervalul ăsta de timp. De fapt, am constatat așa că problemele sau palierele sunt 3. Și anume în felul următor. Una este limba română. Deci, alfabetizarea și faptul de a citi și a înțelege cuvintele cu pricina. După care vine așa, logica formală. A, B, C, cum se leagă între. Și abia pe urmă vine aritmetica și partea asta de raționament și de rezolvare de probleme matematice. Deci sunt cel puțin 2 paliere pe care le-am întâlnit direct în conversațiile cu copii, și anume faptul de a nu înțelege cuvinte, și am mai postat una pe blog, a fost tare rău de tot. Fușgheabul muchilor teșite. Madame Staș să le dea probleme să facă. Luați o riglă, puneți-o să facă un șgheab cu mușchi. Doamna profesoară, ce înseamnă șgheab? Doamna profesoară, ce înseamnă teșite? Doamna profesoară, ce înseamnă muchi? Lasă restul. Pe cuvântul meu de onoare. Pe cuvântul meu de onoare. Șgheabul muchilor teșite. Hăul limbii române. După care începem să gândim, eu știu, formal, logic, după care matematic sau fizic și așa mai departe. Eu, la clasele mici, din clasa 1, le cer copiilor să-și folosească dicționare. Foarte bine. Auzi? Bun, atunci dăm voie să spun o întrebare, că acum e caldă, proaspătă. Ia spune-mi, te rog, că vreau să știu. Eu am auzit-o pe asta. 2 împărțit la 5 nu se poate. Și atunci, încă o dată, 54 împărțit la 108 i-a dat 2 eluia. Deci 54 împărțit la 108 i-a dat 2. Adică asta spune așa, deci 54 la 108 nu se poate, că ăla mai mic și ăla e mai mare. Deci invers. Folosiți tipul ăsta de adresare sau de întrebări? 1 împărțit la 3 nu se poate? Sau cum le spuneți? Nu. Deci le explicăm că lucrăm cel puțin la clasele mici în lumea numerelor naturale și că e posibil, dar trebuie să înveți și alte mulțimi. Am casă la socrul meu, bancul circulat cu pricină. Așa. Așa încât în secunda în care ne asumăm transformarea ca atare, în secunda în care înțelegem că de fapt lucrul ăsta nu este o amenințare și că singurul lucru pe care îl avem de făcut este acela de a învăța,
să ne comportăm altfel și îmi permit să o spun pentru că am făcut lucrul ăsta măcar de vreo 3 ori. Lasă că sunt și ofițer în rezervă, deci am și o mică pensie, așa că respect, vă rog, față de pensionari din sală, ca să zic. Dar o spun din punctul de vedere al persoanei care a comutat măcar de vreo 2-3 ori serios, sănătos, de carieră și de viață personală și profesională. Dacă asta o facem, atunci credința mea și convingerea mea este că se poate face. Repet, for the record. Dau credit, repet, for the record. Dau credit, așa, cu un optimism temperat echipei actuale, adică ministrului Pricopie și secretarului de stat Ștefania Duminică, dau credit pentru ceea ce înseamnă un anume tip de poziționare și de asumare pentru povestea asta. Repet și mi-o asum, ca să știți, încă o dată. Iar dacă nu va fi așa, atunci mie îmi spuneți, bă, ești fraier. Nu-i nimic. Deocamdată am vrut să știți for the record. Pentru că eu până acum, în interacțiunea cu toți ministrii și cu toți secretarii de stat cu care m-am întâlnit din 2000 și până acum, n-am întâlnit un tip de poziționare în conversațiile noastre mai focalizat și mai asumat decât până acum. V-am spus-o ca să o știți. Repet, nu sunt membru al niciunui partid politic, nu am niciun fel de afiliere sau de predispoziție politică și mă refer la ceea ce înseamnă nevoia tehnică și de leadership de asumare a acestei schimbări. S-ar putea ca uneori, voi cei care sunteți aici, colegii noștri mai tineri, să fie nevoie să dați semnale un pic mai consistente, așa cum vă invit să vedem împreună în următoarele 4 minute și jumătate. Permiteți-mi să vă mulțumesc încă o dată respectuos pentru timpul pe care l-am petrecut împreună și după ce terminăm, cu mare drag mai stăm așa informal de vă mulțumesc.